pe locul lui de cărare. Ia să cu grija noastră o vă duci de cărare de acasă. Să aveți grijă copiii mei, mă, că umplați cu alberi. Măi, mai creștină noastră, zice mama, mi s-a lovit. Părinții mei, sunt viața mea, copiii mei și frații mei sunt tot așa. Am o familie frumoasă, familie norocoasă, și dacă ar păți ceva, mi s-a lovit inima. Părinții mei sunt viața mea, copiii mei